Hei, salut! Este o vreme superbă aici. A nins. Aproape de munte. Am ales ziua de astăzi ca să vorbesc despre una din trăsăturile Asperger pe care le-am observat la propria mea persoană. Cum am ajuns eu să le observ? Păi, prin discuții cu psihologi, terapeuți, studiu de la facultate și am ajuns să ajung și la partea asta. Și hai să începem. O chestiune importantă este faptul că persoana care are Asperger nu iese dintr-o cameră pentru că este nesimțită, pentru că nu respectă pe cineva, ci iese atunci când interacțiunea este prea stufoasă, o supra-solicită mental, psihic și are nevoie de aer, are nevoie să se evadeze cumva, așa cum persoanele neurotipice simt nevoia de aer când o cameră are un aer închis, la fel și persoanele cu Asperger simt nevoia de a ieși afară atunci când o discuție le supra-solicită, pentru că ele procesează intens și da, personal, da, trăiam și încă trăiesc foarte mult în interior și procesează intens ceea ce li se spune, chiar și întrebările simple. De aceea ele au un consum mental foarte mare. Ca și alternativă la această situație, aș spune să le transmiteți persoanelor apropiate sau care vă întreabă de ce ați ieșit din cameră fără să spuneți ceva sau dintr-o dată. Bună, Scarlett! Ca să înțeleagă, să nu rămână cu o impresie greșită. Evident că se poate întâmpla ca și explicând să rămână persoanele cu o impresie greșită, unele dintre ele, dar este de datoria voastră să nu le lăsați să perceapă greșit. Mi s-a întâmplat să explic. Acum 2 ani eram la un workshop pe psihologie. Am explicat, după ce mi s-a tras atenția că am ieșit din cameră în timpul unui exercițiu și am explicat de ce. Am explicat că am simțit că sunt supraîncărcată emoțional, dar nu s-a înțeles. În fine, nu o să intru în detalii. Ce vreau să rămâneți de aici este că e important să explicați acel comportament ca să dați posibilitatea să se audă cuvântul vostru. Sunt 2 frumușici aici, tare drăguțe. Da. Și aș vrea să știu propriile voastre experiențe, dacă v-ați confruntat cu această situație, dacă v-ați confruntat cu alte situații similare sau dacă aveți sugestii despre ce ați vrea să vorbesc, scrieți în comentarii și ne revedem săptămâna viitoare cu o altă discutare a unei alte trăsături.